Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. În timp ce eu îmi făceam treaba liniștit la birou cu acest MateBook X și încercam să-mi fac o părere despre el și să pot să vă spun impresiile mele cât se poate de sincere, am fost brusc întrerupt de o vorbiuță care mi-a adus un Nokia 2.4. Am zis, da, ok, l-am pus acolo pe birou și mi-am continuat treaba. Însă, ce să fac cât timp se instalează programe și ce să fac cât timp se face Cinebench-ul și alte teste sintetice? Am zis, hai să-l desfac și să-l butonez. Până la urma urmei, e un telefon de 550-600 în funcție de perioada în care îl cumperi și așa mai departe. Deci este vorba de un telefon entry level. Și am zis, ce poate să facă un telefon entry level? Hai să nu pierd timpul, să-l desfac din cutie și să mă joc cu el. Și uite că așa am avut o surpriză destul de plăcută. Telefonul ăsta este unul dintre puținele device-uri, puținele echipamente tehnologice care îți lasă o impresie și brusc se schimbă pe măsură ce îl folosești. Și am rămas destul de surprins pentru un telefon entry level de la Nokia. Și cum am fost semi dezamăgit de 8.3 5G. De ce? Pentru că fiind un mid-ranger în toată regula, m-aș fi așteptat cumva să mai am, poate puțin mai mult fast charge sau ceva în plus. Chiar dacă am spus că este un telefon simplist pentru oameni care vor lucrurile de bază, cumva ar fi fost interesant să fie în rând cu celelalte flagship-uri. Cu toate astea, 8.3 nu a fost un telefon rău deloc și nici măcar 2.4 și cumva îmi pare rău că inițial am avut o părere foarte proastă despre el, dar radical mi s-a schimbat în timp ce am făcut setup-ul, în timp ce m-am jucat cu el și până la urma urmei am cedat curiozității și mi-am instalat și Facebook, și Instagram, și Telegram și pur și simplu l-am folosit câteva ore ca și cum ar fi fost telefonul meu. Și, nu e rău. Nu e rău. Și culmea, o să vă zic de acum, 135 de puncte în single core și 477 de puncte în multicore. Nu reprezintă nimic. O brichetă este mai inteligentă decât acest telefon. Hai să vă arăt ce poate să facă. Și de ce m-am oprit brusc din ceea ce făceam, ca să vă spun și vouă de ce m-a impresionat un telefon de 600 de lei la sfârșit de 2020. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Înainte de a butona telefonul, hai să vă arăt rapid ce găsim și în cutie. Aceasta arată ceva de genul acesta, cu câteva informații aici, precum 6,5 HD+, aspect 20x9, o cameră principală de 13 megapixeli cu 2 megapixeli depth și o baterie de 4500 de mAh fără fast charge. E bine, nu găsim foarte multe înăuntru cutiei. Avem cheița pentru sertarul SIM-urilor, ceva papetărie, un încărcător mic compact 5V, 1A, 5W și în final un cablu de date micro USB, nu este USB-C. Sincer, mi-aș fi dorit foarte mult să vedem USB-C, având în vedere că majoritatea producătorilor introduc în gama lor entry level inclusiv aceste mufe. Acum, hai să vorbim despre telefon. Prima oară am fost impresionat la cum se simte în mână. Deși telefonul este apropiat de 9 mm, este destul de gros, dar faptul că are marginile acestea aproape plate, iar pe spate avem o textură și vopseaua este un fel de degradé de la gri mai închis, silver gri mai închis, ceva de genul acesta. În orice caz, telefonul se simte foarte bine în mână, este foarte bine închegat, însă nu pot să trec cu vederea faptul că pe spate carcasa nu este lipită de componentele din interior și în momentul în care apăs pe ea, se poate observa flexul. În orice caz, nu mă deranjează, este o treabă des întâlnită la telefoanele din această zonă de preț și atunci nu am ce să comentez. În orice caz, îmi place foarte mult cum se simte în mână, iar faptul că are un aspect de 20x9 îl face mai înalt și mai îngust. Asta înseamnă că îl pot cuprinde fără absolut nicio problemă, de jur împrejur, dar e destul de greu să ajung în partea de sus fără să fac gimnastică cu degetul mare.
Pe partea stângă avem un buton pentru Google Assistant și sertarul pentru cartele și card, iar pe partea dreaptă avem butonul de power și cele două butoane de volum. La baza telefonului, microfonul principal, mufa de încărcare micro USB și grila difuzorului. Pe partea de sus avem o mufă jack, microfonul secundar și cam atât. Nu-ți dă senzația de telefon chinezesc și, cum am spus eu în videoclipurile anterioare, există telefoane care vor să pară mai mult decât ceea ce sunt. Nu este cazul lui Nokia 2.4. Avem totuși o bărbie destul de mare unde avem brandingul Nokia. Sincer, prefer să scrie Nokia sau prefer să scrie ceva așa, eu știu, destul de subtil, decât să am o bucată mare de plastic asimetrică față de partea de sus și pur și simplu să arate urât, să mă facă să cred că mai degrabă așa ar arăta telefonul decât așa. În orice caz, hai să trecem la sistemul de operare, să butonăm puțin telefonul și să vă arăt motivul adevărat pentru care eu am fost destul de impresionat. Mergem la About Phone, Nokia 2.4, Android 10. Ce nu-mi place este că patch-ul de securitate este de undeva din aprilie, dacă nu mă înșel. Aici este, 5 august 2020. De obicei, Nokia era la zi cu patch-urile de securitate, inclusiv pe gama lor entry level. Dar poate până la sfârșitul anului va veni și acest update. V-am spus că telefonul are un procesor Helio P22 și 3 GB RAM. Și după cum puteți să observați, îi ia ceva timp să deschidă aplicația. 135 în single cu 477 în multi. Nu este nimic impresionant, însă ce mi-a plăcut mie în mod particular la acest telefon este ecranul. Este un ecran HD mai mult decât decent și, în ciuda faptului că are o diagonală destul de mare și o rezoluție destul de mică, elementele se văd foarte bine definite. Nu am text pufos, nu am iconițe pufoase, nu am elemente ale sistemului de operare care să nu fie bine afișate. Și îmi place foarte mult acest lucru. Luminozitatea nu m-a dat pe spate, însă având în vedere că este un telefon entry level, am să-l iert. În ceea ce privește sistemul de operare, aici din nou am fost destul de satisfăcut și destul de uimit, să spunem așa, că avem un MTK în combinație cu 3 GB RAM. Pentru a avea o experiență cât de cât fluidă, îți trebuie cel puțin 4 GB RAM în 2020, pentru că majoritatea aplicațiilor precum Mail, YouTube, Maps-urile, ce mai avem, Google Chrome, care este o aplicație care mănâncă destul de multe resurse, Instagram, Facebook și așa mai departe, au nevoie de foarte mult RAM și, bineînțeles, de mult spațiu de stocare. După cum puteți observa, browsing-ul este destul de fluid, chiar și pe o aplicație care necesită destul de multe resurse. Aș vrea să mă întorc puțin asupra tastaturii, pentru că de obicei vibrația este foarte proastă la aceste telefoane, iar Samsung în gama lor entry level și mid-range nu activează vibrația pentru tastatura stock. Aici avem Google Keyboard și, bineînțeles, putem să modificăm intensitatea motorașului pentru vibrații. În schimb, vibrația în sine în sistemul de operare este destul de agresivă, ai putea să o dezactivezi dacă te deranjează. În schimb, pe tastatură îmi place și voiam să vă spun acest lucru pentru că există persoane, inclusiv eu, care preferă vibrația atunci când tastează. Cam asta ar fi de spus despre Nokia 2.4. Din punctul meu de vedere, este un telefon ușor de trecut cu vederea și ușor de uitat. În schimb, mi-aș fi dorit să fie fix opusul, pentru că Nokia este o companie cu renume care a murit, s-a renăscut, s-a reinventat și cumva a ajuns din nou pe piață. Însă, ca în 2020 să oferi astfel de produse în ideea în care competiția încearcă să pună ceva în plus, să adauge ceva, atât în experiență cât și în hardware, ei bine, mi-e foarte greu să recomand Nokia. Și sincer, mie îmi place, ca și companie, ca și dispozitive, ca și design, îmi plac. Dar când vine vorba de elementul practic, evident este mult mai practic să-mi iau un Redmi 9 care are ecranul Full HD. Are camera ceva mai bună, are fast charge, are bateria mai bună, chiar dacă este un telefon chinezesc, chiar dacă are
MIUI, chiar dacă are reclame în interiorul sistemului de operare și nu sunt de acord cu acest lucru, e bine, experiența este mult mai fluidă. Dar când vine vorba de a folosi acest telefon, cumva stau și mă gândesc că este pur și simplu un telefon din 2015-2016 făcut foarte bine, făcut cum trebuie. Foarte greu să fie în competiție cu M11, cu Redmi 9 și cam atât, pentru că seria joasă a lui Samsung A10, A01s, A20, A20s și așa mai departe sunt ceva mai scumpe. Ei se bazează mai mult cumva pe experiența software pe care pot să o ofere în prețul acela decât hardware-ul în sine. Să nu uităm să vorbim și despre calitatea foto. Există, este discutabilă și aș prefera să nu intrăm în foarte multe detalii. Cel puțin senzorul principal de 13 megapixeli este în stare să surprindă un nivel ridicat de detaliu, dar condiția supremă este să ai foarte multă lumină artificială sau lumină naturală. Când condițiile de luminozitate sunt scăzute, fotografiile tind să pară granulate, tind să pară zgomotoase și nivelul de detaliu este redus. Cu toate acestea, dacă vrei să le încarci pe rețelele de socializare, ai grijă să folosești un alt ecran pentru editarea fotografiilor. Ecranul lui 2.4 nu este atât de bine calibrat și atunci s-ar putea să vezi discrepanțe între ceea ce editezi tu pe telefon și ceea ce vor vedea ceilalți oameni pe contul tău de Facebook sau Instagram. Per total, nu este o experiență foto atât de rea. Ce mă deranjează, în schimb, este lipsa modului Pro. Și în final, componenta audio. Ei bine, este submediocră. Acest difuzor livrează o calitate proastă în ceea ce privește sunetul, este distorsionat, nu este clar, nu are bas, iar în altele se distorsionează la volum maxim. Ce-i drept, pe partea cealaltă, apreciez foarte mult că telefonul are Bluetooth 5.0. Orice dispozitiv nou prin Bluetooth 5.0 conectat la acest telefon va avea o calitate audio mai mult decât decentă. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și bineînțeles dați-vă cu părerea despre Nokia 2.4 în secțiunea de comentarii de mai jos. Eu personal i-aș da o șansă și poate acest lucru este influențat de design și de felul în care se ține telefonul în mână. Cumva pare un telefon serios, dar aș vrea să văd, 2.5 cu aceste mici îmbunătățiri. Credeți că Nokia le va livra sau nu? Salut!